Astăzi am avut o acțiune extraordinară la Timișoara. Am stat prin centru, peste tot, am împărțit o grămadă de materiale, suntem foarte fericiți. Acum încercăm să facem un marș cu mașinile prin Timișoara, cu muzică patriotică și steagurile pe geamuri. Sper ca Dumnezeu să fie cu noi ca această zi frumoasă și să înțeleagă că noi nu vrem nici ciolan și nici bani. Noi vrem o țară curată și ne vrem familiile acasă. Haideți români cu noi, deșteptați-mă că ați dormit destul. Luptați pentru copiii voștri, că aveți copii și sunteți tineri. Haideți cu noi. Trăiască România! Cine suntem noi? Aur, bă! Aur, Alianța Uniunii Românilor, săracii, mă, haideți cu noi! Noi nu avem partide, nu avem bani de partide, nu avem bani de televiziuni, dar avem inimile mari. Noi n-am primit de la televiziune și nici nu vrem, nu suntem de acord să le dea bani pentru campanie electorală, să-și dea banii pentru campanie membrii de partid și cei care au trăit din partidele respective. Noi nu avem nevoie de bani, noi avem nevoie doar de o țară curată, că vom munci și vom face bani. Haideți români că se poate. Treziți-vă că ați dormit destul. Haideți cu noi. Ops. Noi suntem Alianța Uniunii Românilor din Timiș. Încercăm de toate răsputările să trezim lumea, să-i facem să înțeleagă că vin vremuri grele în toată lumea, nu numai în România. Avem nevoie de țărani, avem nevoie să avem mâncare sănătoasă. Putem hrăni toată Europa, important este să vrem. După ce să mergem slujile Europei, să le culegem sparanghelul, că putem să muncim la noi acasă. Ne vrem copii acasă, ne vrem nepoți acasă. Haideți că se poate. Fiecare român, dacă își aduce 2-3 copii, nu se poate să nu pornim țara asta din loc. Nu pentru noi nu muncim, că nouă ne-a trecut vremea, dar copiii și nepoții noștri sunt pe nicăieri. Haideți români că ați dormit destul, veniți cu noi. Creșteți-vă copiii curați și sănătos. Am pornit marșul prin oraș. Cu toții încercăm să trezim România să înțeleagă. Lumea stă, se uită la noi, ne întreabă cine suntem. Toți au emoții, n-am mai auzit muzică patriotică de mult. Cam așa arată mașinile din tot județul, din Sădicolau, din Sandra. Din Rău, din Timișoara, din Jimbolea. Încercăm să mergem cu toții și să le
Haideți, români, treziți-vă. A venit vremea să vă treziți. Chineiul este în fața noastră, Timișoara. Suntem o mână de oameni care putem să facem cât 100 dacă vrem, pentru că suntem cinstiți și curați, e tot ce avem. O țară și un neam. Asta este tot ce ne trebuie. Oamenii claxonează, ne fac de mână, știu de noi. Sunt foarte mulți care ne-au făcut poze în piață, foarte mulți care ne-au filmat. Nu știu ce se întâmplă, ori sunt amorțiți, ori le este frică de sistem. Important este că indiferent ce va fi, dacă la alegerile astea nu vom ieși, să nu creadă unii că ne-am culcat pe coadă. Vom porni mai departe și vom fi mai departe români până la alegerile următoare și tot de aici încolo. Sper ca Dumnezeu să nu ne lichideze și să ne lase să mai trăim, să ne aducem copiii și nepoții acasă. A fost o zi minunată în Timișoara, colegii mei sunt extraordinari, e o plăcere să fii cu ei. Să Nicolau este în spatele nostru, băieții din Timișoara la fel, ceilalți din Cenag, în față. Fiecare dintre ei încearcă să afișeze un steag, încearcă să arate lumii că noi suntem oameni, suntem patrioți, suntem cinstiți. Nu ne este frică că nu avem de ce ne temem. Frați români, cine suntem noi? Cine suntem noi? Aur! Cine suntem noi? Aur! România! Trezește-te! România!